Sunt eu un maniac? Probabil că da, pentru că îmi place să-mi bag banii în mașina mea. Yo, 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 yo. Special pentru cunoscători și mai ales pentru fanatici. Noroc, am 260 de cai să mă întorc. Clasic, ca un BMW din 90 torc. Admirație de la orice rival. Pe interval sunt greu și ca V8-ul meu declarat fatal. Îmi place genul de mașină cu prezență scenică, dramatică, enigmatică, singuratică, animalică, încă de mic. Mi-am dorit ceva special, cum să explic? Ai un Passat, știu, 2003 știu, V6 TDI cu tot ce vrei pe el, știu. Dar mai știu că sunt câteva sute ca a ta. Parcă-ați fute toți aceeași pizdă, nu te supăra, frate. Dau pe spate mai repede când văd un Golf 3 carosat umflat, vibrând, sau vreo torpilă de 2 metri tunărită, modificată, la volan vreo fată. Băi tată, hai, las-o în pula mea, că nu se mai poate așa. Ai banul să-ți cumperi un NES, dar nu ai bani să o faci a ta. Niște spoilere și alte accesorii, dă-i o vopsea galben sau ceva și mai excentric, a la America. Curcubeu, cameleon sau cum vrei tu să îi zici, în ton cu orice sezon, portocaliu, violet, verde aprins, perlat. M-a stresat în pula mea, atâta gri metalizat. Pune-i roți, Marc, BBS, Santera sau niște croame garantate să-ți fure privirea. Elegant fântează-le pe obstacole și adă un jet, că graba strică orice efect. Zi tovarăși în mașină și cu bani și-mi por bagaj. Ne remarci repede în peisaj, plutim ușor, parcă e un miraj. Senzație majoră cu 40 la oră. Zi tovarăși în mașină și cu bani și-mi por bagaj. Ne remarci repede în peisaj, plutim ușor, parcă e un miraj. Senzație majoră cu 40 la oră. Luzurian, fără îndoială, extravagant, reconfortant și în același timp impresionant, șocant. Fanaticii spun că e relevant, că până și cei neinteresați găsesc interesant un tank vopsit albastru și perlat cu negru. Nu ard în turmă, dar vreau să rămân integru. Și ca să fiu mai aproape de străzi și cartier, o să-l cobor vreo câțiva centimetri lejer. Caroserie unicat, nimic cromat, în afară de roți, 18 inși constat că scoți ochii din cap. Nu poți să crezi că ai dat ca toți bani pe căcat de roți, te-au cam lucrat, socoți. Supraponderal sunt, îmi plac mașinile mari. Temperamental sunt, îmi plac contrastele tari. Prezidențial, pentru impresie totală, o să-mi fac pe comandă interior din piele albă. Extraterestru, sub scaune neon albastru, modificat masiv în spațiu ca să încapă numai 4. Pentru că tancul se transformă în avion, când pe bancheta din spate posta doar 2 beton. Pe final precizez despre cum o să auzi și pe unde poți să vezi DVD normal, niște ecrane în tetiere, ca să nu poți să spui că nu e o plăcere. Vreo 4000 de vas putere, pentru că cine știe, știe și cine știe cere. Asta-i tot, ne vedem pe străzi. Te lasă, îți combin mașina cu ce crezi. Cu tovarăși în mașină și cu bani și-mi por bagaj. Ne remarci repede în peisaj, plutim ușor, parcă e un miraj. Senzație majoră cu 40 la oră. Cu tovarăși în mașină și cu bani și-mi por bagaj. Ne remarci repede în peisaj, plutim ușor, parcă e un miraj. Senzație majoră cu 40 la oră. Just
copii, voi stați cu minți. E timpul ca adulții să își iasă din minți, să cumpere mașini, haine și bijuterii, telefoane vibratoare și ecrane LCD. Suntem normali, avem doar nevoi speciale, acoperite de sume proporționale, mai mult sau mai puțin legale, fără mișto. Vreau 1000, 1 milion, o tonă de euro. Planul e făcut, sunt gata să-l execut. N-o să cerșesc, nu mă umilesc, nu-i împrumut. Fără rezidență la penitenciar, fără să mă stilizez un gabor cu creta pe trotuar. Sunt acționar la 10 străzile, îmi apăr și mi-ajut aproapele. Profit de moment și cândva cu alai o să mă duc să servesc un Mai Tai în Hawaii. Că viața e ca un castel de nisip, știu bine, promit să profit doar un pic. Vreau mult sentiment, vreau să simt că iubesc și-n ultima clipă să simt că trăiesc. O să ajungi la Bălăcean ca de deștept ce ești și te trezești că n-ai realizat nimic, să îmbătrânești. Te-ai gândit toată viața cum să faci să fie bine asta, când toată bucuria a trecut pe lângă tine. Îmi place să nebunesc când văd o târfă beată în dres, clasa business dornică de sex să nebunesc. Iubesc să fumez un cui ca să mă ducă fix la dracu să-i dau și lui, și muzica să cânte și bani să ai, și ai grijă să îi cheltui până ajungi în rai. Da, ai grijă să îi cheltui până ajungi în rai, că poate Dumnezeu e fiscul și tu trebuie să-i dai. Tu dormi, nu dormi. Dacă știi, frate, să furi, fură tu cum știi. Dacă poți, frate, să bei, atunci bea tu pentru tot. Dacă ai omorât un om, scapă tu cum poți. Că viața e ca un castel de nisip, știu bine, promit să profit doar un pic. Vreau mult sentiment, vreau să simt că iubesc și-n ultima clipă să simt că trăiesc. Pe străzi fără gărzi, pe unde se adună brigăzi, pe unde unii stau drepți la fel ca berile în lăs. Pe acolo vin ușor mergând către viitor, fără teama că vine o zi când mor. Deci, dacă zici că și tu simți la fel, sigur prețuiești faptul că ești liber. Că cineva ți-a zis cândva că în momentul în viața asta ți-l mai faci cu mâna ta. E chiar așa, ba chiar mai bine ți-l poți cumpăra, dacă ai de retras o sumă care închide banca. Dar dincolo de asta, aici e vorba de onoare, de coloane vertebrale, nu de parale. Așa că ce e cel mai important sau mai presus? Să-mi trăiesc viața și să ies cu capul sus. Că știu că pot să plec când vreau eu, dar am să plec, cum se zice, când vrea Dumnezeu. Acum cântă. Că viața e ca un castel